Bună ziua și bine v-am regăsit la o nouă ediție de promovare electorală de data aceasta a emisiunii Observatorul Prahovean Live. Alături de mine, astăzi, în direct, este domnul Răzvan Enescu, candidatul Alianței USR Plus la primăria Ploiești. Bun găsit, vă spun, domnule Enescu. Bine v-am regăsit. O să discutăm de principiu. Astăzi ne-am propus să ne ocupăm de o problemă, cred că una dintre cele mai stringente din Ploiești și localitățile limitrofe. Vorbim de fenomenul poluării și, în general, de tot ce ține de un mediu nesănătos, din păcate, pentru cetățenii urbei noastre. Însă, pentru început, haideți să facem o clarificare, pentru că au existat foarte multe discuții. Cred că și dumneavoastră vă confruntați cu această problemă, să spunem, atunci când mergeți în teren. Dumneavoastră candidați din partea Alianței USR Plus la primăria Ploiești. N-are Da, nicio corect. legătură PNL-ul în această PNL-ul în variantă. Ploiești nu are absolut nicio legătură și subliniez acest lucru, numai că nu are nicio legătură, dar eu am fost împotriva unei alianțe la nivel local, la nivelul Ploieștiului. Practic, noastră contracandidați, să spunem așa, cu reprezentantul PNL-ului Da, la da, primăria da. Ploiești. Sunt lucruri total diferite, la fel și la Consiliul Local. Adică oamenii pe buletinele de vot vor regăsi lucruri distincte. Odată Da. candidatul PNL și lista PNL la primăria Ploiești, odată dumneavoastră ca și candidat al Alianței USR Plus la primăria Ploiești și echipa noastră de consilieri. Bineînțeles, poziția 8 o găsesc pe buletin și la primar și la Consiliul Local vor găsi poziția 8. Suntem noi, USR Plus, PNL-ul are Mă altă rog, listă. drumul lui. Drumul lui. Bun. Care nu se intersectează cel puțin în această Deocamdată campanie nu se electorală. intersectează, însă se va intersecta la fel cum se va intersecta cu celelalte partide, pe proiecte. Deci Bun. nu cecuri în alb, așa cum s-a dat la Consiliul Județean. Haideți să intrăm direct în subiect. Săptămâna trecută, ploieștenii s-au confruntat cu un nou episod de poluare ca urmare a unui incident tehnic raportat de rafineria Petrotel Lukoil din Ploiești. Au fost atunci foarte, foarte multe sesizări și la noi la ziar, și la Garda de Mediu, și la primărie, și la prefectură, și la Consiliul Județean. Practic, oamenii au sunat disperați. Pentru că cred că a fost unul dintre cele mai, să spunem așa, S-a simțit foarte s-a mult, simțit foarte da. tare. Chiar și cei care n-au apucat să aerisească, să spunem, au simțit în locuință. Cum ați perceput dumneavoastră acest episod și cum ați caracteriza reacția autorităților care au, să spunem așa, cu excepția unei amenzi aplicate după ce a ieșit în spațiu public acest incident tehnic, au aplicat și o amendă rafinăriei respective. Eu personal, ce să vă spun, ca toți ploieștenii, aeriseam apartamentul și bineînțeles că la ora 4-5 dimineața m-am trezit cu un miros foarte puternic. Dar nu e important pentru că toată lumea cred că a trecut prin acest lucru. Ce să vă spun, mi se pare că a trecut așa, ca o boare. Adică nu mi se pare că au fost aplicate niște măsuri foarte dure. A fost dată o amendă de 100.000 de lei, dacă nu mă Da, de înșel. către Garda Din de punctul meu de Mediu. vedere este o amendă ridicolă. Da? Mai ales că eu stau în partea cealaltă a orașului, eu stau în zona Păltiniș, deci distanța este foarte, foarte mare. Nu vreau să-mi închipui ce s-a întâmplat în zona Mihai Bravo sau chiar și în zona centrală, ce miros a fost. Da, interesant este că autoritățile de mediu la început s-au grăbit să spună, domne, a fost un disconfort olfactiv, valorile medii anuale la care se raportează ori de câte ori există aceste probleme și trebuie spus că, mă rog, acum a fost Petrotel, dar au fost episoade în care a fost vorba de Vega sau de OMV. Din păcate, fiind înconjurați de rafinării, avem periodic de a face cu astfel de episoade. Prima reacție a celor de la Agenția pentru Protecția Mediului a spus, domne, știți, s-au înregistrat depășirea de valorilor maxim admis. Pentru că pe urmă să vedem că, de fapt, cel puțin la dioxid de sulf, a fost decât, cum ar spune un fost premier, de 15 ori mai mare depășirea față de Dioxidul de limita. sulf, da, și mirosul acela de oocote este hidrogenul sulfurat. Exact. Da, hidrogenul sulfurat a fost folosit ca gaz de luptă în timpul Primului Război Mondial. Adică cum poate spune cineva că nu are niciun fel de efect? Da, sunt efecte neurologice.
cauzate de acest gaz. Da, nu știu exact ce compoziție a avut gazul acela care ne-a poluat și cred că, așa cum spunea un coleg de partid, un deputat, domnul Dan Rădulescu, spunea, ploieștenii au mai murit puțin. Și da, așa este, ploieștenii au mai murit puțin. Deci, ce să vă spun? Să se spună garda de mediu, că nu, domne, a fost doar un disconfort olfactiv. Da, a venit la pachet și cu disconfortul fizic și real. Da? În calitate de, să spunem, autoritate locală, am urmărit inclusiv postarea actualului primar, ca și noi de la Măsuța Asta s-a indignat pe Facebook. Nu știu, nu pot fi găsite soluții, inclusiv legislative, pentru că poluarea asta este o temă principală la majoritatea, să spunem, partidelor și reprezentanților aflați în campanie electorală. Dar, din păcate, nu s-au găsit, de exemplu, nu s-a găsit niciun politician care să facă un proiect astfel încât să meargă până la, domne, ai o problemă tehnică majoră, ai gazat populația, ia o pauză. Retehnologizează-ți, fă investiții în zona asta până când, mă rog, demonstrezi că ești capabil să funcționezi după standardele Uniunii Europene. Bun, este corect. Trebuie să acceptăm faptul că ceea ce s-a întâmplat săptămâna trecută, miercuri dimineață, a fost un accident. Trebuie să acceptăm acest lucru. Deci se întâmplă. A fost un accident, nu este în mod curent nivelul ăsta de poluare. Totuși, trebuie să vedem următorul lucru. Sunt poluatori în Ploiești și mă refer în primul rând la mari poluatori care poluează în mod constant. Da. Da? Aici este, nu mai polueze în mod constant. Aici este problema. Nimeni n-a spus că de foarte poate zona noastră de politică, să zicem partidele noastre, și nu mă feresc să spun acest lucru, au fost acuzate, domne, vreți să închideți rafinerile de la margine. În ceea ce mă privește, și cred că foarte mulți colegi sunt de această părere, ele nu trebuie închise. De ce? Pentru că există un ciclu economic. Da? Ele vor fi închise dacă cererea din piață nu va mai fi... Exact. Da? Deci nu trebuie noi să forțăm acest lucru. Însă, ce trebuie să facă este ca ei să respecte legislația. Ei să devină din poluatori, să devină emițători de noxe. E o diferență. Absolut. Da? Că și o mașină emite noxe sau poluează. E o diferență majoră. Corect. Da. Rămâne de văzut ce se va întâmpla în continuare. Cert este că, mă rog, o inițiativă cu care se lăudau adversarii dumneavoastră politici, ploieștenii vor ieși mai devreme cu 2 ani la pensie, pentru că au stat 30 de ani în mirosul ăsta și în poluarea respectivă. Din păcate, nu știu câți dintre noi mai pot beneficia de legea asta, adică mă refer la cei tineri până în 40 de ani. Nu știu dacă mai apucăm noi pensia în situația dată, nu? Așa este, însă vă spun, acesta este un semnal politic important. Înseamnă că Ploieștiul, într-adevăr, este o zonă foarte poluată. Înseamnă că, într-adevăr, se recunoaște faptul, ceea ce Agenția pentru Protecția Mediului, Garda de Mediu, poluatorii spun, nu, domne, ăsta e un disconfort olfactiv, dar legea spune, da, asta este o zonă cu probleme, este o zonă calamitată. Asta spune legea, este un semnal politic. Din acest moment, cred că ar fi foarte frumos din partea acestor companii și primăria are o altă putere de negociere. Atenție, nu să pună pumnul în gură. Primăria poate negocia tot felul de soluții în care ploieștenii să primească ceva. De exemplu, toate aceste rafinerii pot pune mână de la mână, se pot uni, da, să planteze acele ziduri verzi, acele bariere de protecție pe cheltuiala lor. Da? Da. Sau pot pune umărul la construirea unui spital municipal, că toată lumea se întreabă de unde bani pentru spitalul municipal. E bine, cum doamnele de la București au construit un spital de oncologie pediatrică din bani și cu ajutorul unor companii private, așa ar putea și mari poluatori din Ploiești să ajute. Mai ales că au o datorie morală de cei care, mă rog, muncesc și respiră aerul ăsta. Plus că mai este o datorie morală a statului român. Să nu uităm că rafineriile din jurul Ploieștiului, da, produc niște produse accizabile.
da? Da. Câți bani câștigă statul român din toată producția aceasta, din tot lanțul acesta de producție de pe urma Ploieștiului? Niște sume fabuloase. Miliarde de euro. Miliarde de euro. Și statul român are o datorie față de Ploiești. O să spună cineva, da, ok, luăm rafinerile și ne mutăm în altă parte. Ok, luați rafinerile și mutați-ne în altă parte. Mai, doar că Ploieștiul până acum are o poluare istorică de 100, peste 150 de ani. Da? Statul român are o datorie morală. Au fost duse războaie, au fost finanțate proiecte naționale din banii Ploieștiului. Statul are o datorie față de Ploiești. Apropo de poluarea istorică, sunt zone în Ploiești, dacă vreți, zona de lângă Gara de Nord, acolo unde efectiv inclusiv canalizarea refulează și au fost suficient de multe, din păcate, episoade în care în curțile oamenilor s-a revărsat produs petrolier. Avem zona bariera Bucureștii, acolo unde iar datorită poluării istorice de la fosta rafinărie Astra, subsolul blocurilor mustește de apă cu infiltrată, inclusiv cu infiltrații petrolier. Pasajele subterane din bariera București, care, apropo, au rămas după încă alți 4 ani, da, ciclul ăsta electoral, tot închise și tot nefuncționale. Cei mai buni, da, abia aștept, în fiecare săptămână văd pe pagina de Facebook a domnului primar, cum mai au o foală de hârtie în contract, îl mai semnează. Interesant mi se pare altceva, și o să chestia asta chiar o să o arăt săptămâna asta pe pagina mea de Facebook, când el semnează aceste contracte, da, de finanțare, aceste contracte, cum o reabilita noi școli și ce, el nu știe că eu, de exemplu, sunt șef de proiect implicat în niște proiecte în Reșița și alea sunt în stadiu în care muncitorii sunt pe schele. Și o să fac poze săptămâna asta, chiar o să merg. Diferența între a semna o hârtie? Una este să semnăm, hârtia suportă multe, vreau să văd și o să fac poze cu muncitorii pe schele. Vreau și eu în plus să văd muncitorii pe schele. Deocamdată rămânem la faza de hârtie. Revenind la poluarea din Ploiești, da. Făceați dumneavoastră vorbire de colegul deputat Rădulescu, unul dintre cei mai aprigi susținători ai mișcării ecologiste, dacă pot să-i spun așa, din Ploiești. Dânsul a făcut un experiment acum ceva timp, a prelevat probe din apa de pe carosabil, care, apropo, la Ploiești nu, deja nu mai este un fenomen inedit, se transformă așa într-un slăbuc, da, la contactul cu carosabilul și în general orice suprafață, și a descoperit că de fapt apa aceea era un cocktail de substanțe, majoritatea cancerigene. Nu s-a întâmplat nimic, deși a prezentat buletin de analize, deși a făcut demersuri la Agenția pentru Protecția Mediului, la Garda de Mediu. Răspunsul a fost uluitor. Nu pot fi identificați poluatori. Cum comentați situația asta în care toată lumea spune, domne, murim cu zile, nu mai putem respira, și instituțiile statului spun, nu avem capacitatea de a identifica poluatori? Haideți să vedem un aspect foarte interesant. Pe site-ul Agenției pentru Protecția Mediului sunt niște date înregistrate de Direcția de Sănătate Publică într-o perioadă de timp. Da? Am impresia că pe 2018 este ultima statistică. Da. Și această statistică spune clar. În Ploiești sunt mai multe cazuri de boli respiratorii, cancer, tipuri de cancer, boli cardiace, în orice caz boli asociate cu această poluare aeriană. Concluzia acestui studiu este nu se poate face o corelație între bolile acestea și poluarea din Ploiești, în condițiile în care sunt studiate, este studiat Ploieștiul și restul județului. Da. Da? În județului cazurile sunt și la jumătate, în Ploiești sunt foarte multe cazuri de boli mortale. Noaptea minții. Noaptea minții, dar nu se poate face nicio corelație. Bun, TSP-ul am înțeles și se vede în mod clar acum în timpul pandemiei că sunt depășiți total de situație, de orice.
Da. Am revenit în direct, o mică problemă tehnică, o lipsă de semnal. Revenim la discuția despre poluare. Reluăm de la o situație cu care, din păcate, ne confruntăm toți ploieștenii, criza gunoiului, da? Sunt două aspecte. Domeniul public, acolo unde se depozitează ilegal și aici ar trebui ca poliția locală, apropo, instituția aflată în subordine directă a primarului să-și facă datoria la Ploiești, cel puțin eu nu prea îi văd pe stradă, cred că avem aceeași impresie, și pe de altă parte modul în care actualul operator de salubritate își respectă obligațiile contractuale față de cetățeni. Sunt două lucruri total diferite. Haideți să luăm pe rând și încep cu populația, acolo unde de la 1 octombrie, mă refer aici la zeci de mii de ploieșteni care locuiesc în blocurile turn, au fost înștiințate asociațiile de proprietari că de la 1 octombrie operatorul nu mai intră în acele camere de precolectare și practic este problema lor să își încarce deșeurile în tomberoane, să le scoate la limita de proprietate. Ce credeți că se va întâmpla după 1 octombrie dacă operatorul nu va mai face această... Ce să vă spun, operator de salubritate ne pune tot timpul în fața faptului împlinit. Da? Anul trecut au mărit tarifele, tot așa, că nu respectăm noi, atenție, ne și amendează că nu respectăm colectarea selectivă. Dar cu aprobarea consilierilor locali. Bineînțeles. Despre asta vorbim. Operatorul n-ar putea face nimic fără votul consilierilor locali, respectiv județeni, da? Interesant este altceva. Bine, Rosalu... Ce să vă spun? Se pare că ar fi fost apropiat de anumite administrații locale. Nu pot să nu remarc că, în general, în țară, unde a fost un anumit partid, da? Portocaliu pe vremuri, da? Există și Rosalu, chiar și la Cluj. Atunci trebuie să vedem următorul lucru. Poate e o coincidență. Trebuie să vedem următorul lucru. La Cluj totuși își fac cât de cât treaba, sau cred că își fac treaba, nu știu să fie probleme de genul ăsta. În Cluj nu își fac treaba. Este simplu. Pe noi ne amendează, pe noi ne pun tot timpul în fața faptului împlinit. Dar haideți să vedem următorul lucru. Că ei au un contract în momentul de față. Ei au spus că au o capacitate tehnologică. Hai să vedem capacitatea aia tehnologică. Hai să vedem câte mașini au, câți angajați au. Sunt oare angajații plătiți la zi? Eu vă spun următorul lucru. Chiar săptămâna asta am primit un mesaj, da, pe Facebook de la un angajat al Rosar care mi-a spus: domne, plătiți-ne salariile. Da? Da. A spus, doamnă, deocamdată eu nu sunt primar. Voi fi după 28 septembrie. Dar nici atunci nu vă pot plăti eu salariile. Și nici noi, primăria, nu vom putea plăti salariile. Este datoria Rosalului. Deci Rosalul nu își plătește angajații, sau își plătește cu întârziere. Rosalul nu dovedește că are capacitatea tehnologică. Rosalul a lăsat o mizerie de nedescris în oraș și primește, cam bugetul Ploieștiului aici, primește câteva milioane bune, 20 și ceva de milioane primește pe an pentru salubritate. Atenție, vorbim de sumele respective pentru curățenie căi publice, adică pentru jegul din oraș. Ce încasează de la populație e altă mâncare de pește. Stați că mai primim ceva de la Rosalul. Primim o factură anuală de 1,5 milioane aproximativ. Anul trecut au fost 1,34 de milioane de lei, da? Penalități. Că noi nu respectăm normele de colectare și reciclare și valorificare deșeurilor. Deci noi primim o amendă de la ei, da? Și a spus de poliția locală. Tot așa, în bugetul Ploieștiului, noi plătim în fiecare an, dacă nu mă înșel, vreo 20 de milioane de lei poliției locale. Să ne întrebăm. 20 de milioane de lei, atenție, anul trecut, 20 de milioane de lei, au fost 5% din bugetul Ploieștiului. Oare își fac ei treaba de 5% din bugetul Ploieștiului? Da, revenind la această temă de colectare selectivă, așa cum spuneați dumneavoastră, primăria a achitat acea amendă care reprezintă o taxă la administrația fondului de mediu pentru faptul că administrația prin operator nu și-au îndeplinit targetul de
30% sau 40% de... 60% în 2020, 42% în 2019. Bun, dar pe de altă parte și cetățenii sunt penalizați, deși tot ei plătesc. Da, tot din taxele lor se plătește aceste amenzi de către primărie, prin factura achitată pe persoană fizică, cum ar zice domnul Vanghelie, pentru că nu colectează selectiv, în condițiile în care cel puțin cei care locuiesc la bloc nu au cum să facă acest lucru și să demonstreze că îi sunt de bună credință și se duc cu sticlă, hârtie, metal la acele platforme mai mult sau mai puțin îngrijite de colectare selectivă. Despre ce vorbim? Noi plătim o taxă ascunsă. Da, cea de 13,22, dar este o taxă ascunsă. Noi nu avem 12 lei sau cât este taxa. Noi plătim 13,22, aia e taxa. Punct. Da. De ce nu putem colecta selectiv? Vor spune, domne, nu sunt ploieștenii civilizați. Bă, nu, ploieștenii sunt foarte civilizați. Acum 3-4 ani, orașul era destul de curat. Mai de mult, nu mai spun că era, cred că, era mult mai curat decât București în orice caz. Corect. Da? Nu sunt aceiași ploieșteni? Da. Sunt aceiași ploieșteni. Însă vreau și eu să intre pe cei de la Rosal, la mine, în quartalul meu, trecând peste faptul că sunt foarte puține platforme de gunoi și asta este o problemă foarte importantă. Cu siguranță. Așa. Vreau și eu să întreb. Am sticlă, plastic, am două cubele de sticlă, una de plastic și restul de gunoi menajer. Ce fac cu hârtia? Le aduc lor? O mănânc? Ce o fac? Da. Știți că, din păcate, cetățeanul este prins în pasarea responsabilității. Primăria spune, Rosalul e de vină, Rosalul spune, păi stai puțin, că primăria e de vină, că ea este cea care trebuie să ne pună la dispoziție platforme pentru reciclabile, respectiv gunoi menajer. Cât timp primăria nu-și face datoria, nici noi nu putem să oferim servicii de calitate. Bun, și acum vă întreb și pe dumneavoastră, ce vină are ploieșteanul? Cel care atunci când merge să ducă gunoiul, da, trebuie să ferească piciorul, nasul, să nu calce pe vreun șobolan, să arunce de la depărtare, pentru că sunt și am publicat numeroase fotografii trimise de cititori în majoritatea cartierelor din Ploiești, din zona blocurilor, da, în care tomberanele nu se mai văd de muntele de gunoi. Și atunci nu poți să nu te întrebi de ce primăria, odată, tolerează chestia asta, doi, nu face nimic pentru rezolvarea crizei astea, care durează, așa cum a spus asta, de 4 ani de zile. Cred că nu există nicio soluție. Asta e vina Rosalului, e vina primăriei. Bine este că tolerează așa ceva. Da? Anul trecut, când a fost, cred că cea mai... o criză a gunoiului de negândit. Da? Da. Anul trecut, vă aduceți aminte, efectiv erau munți de gunoi în tot orașul. În tot orașul. Da. Adică în parcarea mea erau ocupate 3 locuri de parcare cu... De ce nu ne-am dus frumos și le-am luat frumos gunoi și le-am pus în față? Riscați amenzi. S-a întâmplat. Exact cum au făcut colegii mei. Da. Atenție, ce au făcut colegii mei poate a fost un pic forțat. Dar în plină criza gunoilor, trebuia să facem așa. Toți ploieșteni. Să le aducem gunoi. Lăs, domne, gunoi. Da. Deci nu se poate așa ceva. Nu poate fi acceptat acest lucru. Da? Nu pledez pentru anarhie. Atenție, nu pledez pentru anarhie. Însă, în momentul de față, se pasează vina de la unul la altul, primăria, Rosalul și tot așa, da? Când ambele entități sunt de vină. Primăria că tolerează Rosalul și nu respectă contractul și Rosalul că face ce face. Bun. Și trebuie să ne întrebăm cine a adus Rosalul în Ploiești. Răspunsul este clar. Putem să-l găsim pe internet. Cine a adus Rosalul în Ploiești? Da. Complicat. Complicat din punct de vedere al cetățeanului care, repet, se vede nevoit să trăiască într-un oraș nu doar poluat, ci și mizerabil. Tot vorbim în emisiunea asta de zona asta de mediu, de protecția mediului. Mi se pare dezolant un aspect care, dincolo de miștocăreala cu panseluțe pe 10.000 de euro, pe bună dreptate, care a tot apărut în spațiu public, de modul în care arată spațiile verzi din Ploiești. Este cumplit, adică cred că doar în deșert mai întâlnești așa ceva. Și nu mă refer doar la spațiile verzi din zona blocurilor, unde, să spunem, nu ar exista posibilitatea tehnică de a monta niște sisteme de aspersie. Mă refer totuși la puținele parcuri pe care le avem și care arată jalnic,
Mă refer la lipsa unei, să spunem, unei structuri care să definească zona asta urbanistică, gen Bulevardul Castanilor, da? Nu m-ar mira ca, nu știu, în câțiva ani, mulți dintre arborii respectivi să cedeze efectiv din punct de vedere biologic, da? Și să dispară practic un simbol al Ploieștiului. Cum vedeți dumneavoastră rezolvarea acestei probleme a spațiilor verzi din Ploiești? Paranteză, Ploieștiul clar deficitar și la, să spunem, normele de metru pătrat de spațiu verde pe cap de locuitor. Haideți să o luăm așa, Vă rog. treptat. Ploieștiul are nevoie de 26 de metri pătrați pe cap de locuitor. În momentul de față, dacă am exclude Bucovu și Parcul Municipal Vest, am avea 7. Dacă le punem, suntem mult departe. Pe care eu l-am tot tocat și l-am adus în discuție. Am spus, avem la nivel de la preț de clinic. Și atenție, asta nu înseamnă neapărat că cel. Asta este costul întreținerii. Ele nu sunt niște plante care sunt acolo, noi le vedem, dar ele trebuie tot timpul replantate și ele aranjate. Odată la 2 luni, ele trebuie înlocuite. Da. Bun. Dacă noi, în loc de panseluțe, trandafirași, floricele de genul ăsta, am pune niște arbuști mai mici sau niște copaci care ar aduce un beneficiu real din punct de vedere al mediului, ar umbri orașul și am plantat un gazon și l-am întreține, am ieșit și mult mai ieftin. Apropo, SGU primește tot în buget. Are în anul acesta bugetați 13 milioane. Bugetate 13 da. Milioane anul acesta. O sumă măricică, adică da. Să nu uităm acest lucru. Dacă am plantat gazon, dacă am plantat acești arbuști mici, acești copaci, am avea beneficii mult mai mari la prețuri mult mai mici. Știți ce se Mai este o întâmplă? problemă, vă mă rog, scuzați, vă rog. mai este o problemă. Din păcate, și cred că aceasta este cea mai bună perioadă în care putem să observăm un anumit lucru. Noi avem modul în care sunt plantați copaci și ce copaci folosim. Sunt copaci cu o perioadă mai lungă în care au coroana verde și copaci care au o perioadă mai scurtă în care au coroana verde. Dacă ne uităm acum prin oraș, chiar în septembrie se întâmplă acest lucru, vom vedea copaci verzi și copaci ruginiți, așa, ruginii. Da? De exemplu, teiu este un soi care începe să-și gălbenească, să-și piardă frunze. Da. El nu mai aduce niciun beneficiu. De la 1 octombrie nu mai aduce niciun beneficiu. Până prin aprilie, așa? Exact. Nu mai aduce niciun beneficiu. Avem copaci care au coroana verde, da. Verde mult timp. Ăia trebuie folosiți. Da? Și de aia trebuie plantați. Trebuie să vedem pentru Ploiești, pentru mediul din Ploiești, un mediu foarte poluat, da? Cu hidrogen sulfurat și ce am spus mai devreme, dar ce copaci rezistă cât mai mult timp ca să aducă și un beneficiu. Da, ne apropiem de finalul emisiunii. Cred că principala problemă, ați dat dumneavoastră câteva exemple, SGU sau Poliția Locală, dacă am luat organigrama celor două instituții, am vedea că cei care freacă hârtiile, efectiv, dintr-un birou în altul, da, sunt și aduși exclusiv pe pile că sunt de rudenie sau politice și care au încărcat structura asta de personal de fiecare dată când s-a schimbat culoarea politică a celor care au condus acest oraș și am vedea că proporția dintre cei care efectiv sunt în stradă, că, mă rog, amendează pe cel care aruncă gunoiul aiurea sau cel care plantează un trandafir pe Republicii, proporția este covârșitoare, din păcate, în zona piloșilor. În cazul în care veți câștiga alegerile, vă gândiți la o restructurare a, nu neapărat a celor, să dați oamenii afară, ci pur și simplu a celor care nu-și regăsesc utilitatea într-o instituție, o societate din subordinea Consiliului Local, da, să fie mult mai mici decât cei care muncesc efectiv pentru salarii deloc mici, da, să fim serioși. Noi avem o problemă în general în administrația locală. Avem foarte mulți oameni care chiar treabă, da? Și au salarii mici și avem șefilor da. Lor niște incompetenți. Și nu mă feresc de acest Aici vă lucru. Dau dreptate. Nu mă feresc de acest lucru, care au salarii duble, triple, poate chiar de 4 ori mai mari, sunt incompetenți, nici nu se compară vreodată cu capacitatea lor
de capacitatea subordonanților, da? Și câștigă salarii mult mai mari și încarcă această schemă. Dacă vă uitați la SG, o să vedeți oameni care muncesc și își fac treaba și datorită lor avem aceste puține spații verzi, de avem întreținute, da? Și veți vedea mulți directorași, mulți șefuți, da, oameni care nu se ocupă cu absolut nimic, plimbă hârtii, de fapt ei așteaptă ora 8, ora 4 și ziua de salariu. Corect. Da. Domnule Enescu, vă mulțumesc pentru participarea în emisiune. Cu siguranță o să ne mai revedem în această campanie electorală. Vă doresc succes în aceeași măsură în care o fac cu orice invitat în studioul Observatorul Prahovean Live. Dacă doriți un mesaj pentru cei care ne urmăresc, da, acum. Voiam un mesaj. Astăzi este 8 septembrie, da? Și am dorit neapărat să avem această emisiune cu mediul, nu dintr-un motiv întâmplător. Astăzi este ziua petroliștilor. Da? Eu provin dintr-o familie de petroliști. Părinții mei au fost ingineri de petrol, tatăl meu a fost inginer de petrol, mama este inginer de petrol. Ei provin din familie de petroliști, așa că le urez la mulți ani tuturor petroliștilor, zecilor de mii de petroliști care au adus Ploieștiul să, la nivelul de capital, la capitala aurului negru și în lume. Deci încă o dată la mulți ani și, bineînțeles, pe 27 septembrie vă așteptăm la vot să aducem în Ploiești un aer nou. Aceasta a fost emisiunea Observatorul Prahovean Live, ediție de promovare electorală. Dumneavoastră mă revăd mâine, de data aceasta, cu un alt candidat al Alianței USR+, dar la primăria Urlați. Despre cine este vorba, aflați mâine de la aceeași oră.